Am văzut recent cum am realizat egalizarea bateriilor, celor 8 celule, fabricate de Winston Thunder Sky Battery, cum am realizat acea egalizare în partea de jos a voltajului. Astăzi am legat cele 8 celule în serie și le-am conectat la un inverter. Un invertor hibrid, 24 de volți, 4,2 kW, fabricat de ECG Solax, pentru a măsura în mod foarte precis atât consumul invertorului din baterii, cât și puterea de încărcare din panourile solare. La polul negativ am instalat un șunt de 500 de amperi, iar conectat la șunt avem acest culometru TK15H, un instrument extrem de precis. Vedem în partea de stânga sus, bateriile sunt la 100%, sunt celule de 130 de amperi-oră, suntem în prezent la 129 de amperi-oră. În dreapta jos avem consumul invertorului din baterii, 37,5W. Un consum destul de bun, ar fi putut să fie mai mic, dar la fel de bine ar fi putut să fie și mult mai mare. E un consum bun, aș zice eu. Stânga jos avem iarăși voltajul bancului de baterii, 26,6 volți, iar în centru 1,41 amperi, curentul tras din baterii de acest invertor. Dar mulți utilizatori preferă să măsoare consumul invertorului fără sarcină, din baterii, fie cu un clamp metru, fie prin aplicația BMS-ului, dar în special la BMS-urile JK am observat că la curenți mici ele nu sunt atât de precise. Practic, cel mai precis instrument pentru a măsura acest consum din baterii, cât și puterea reală care intră în baterie la încărcarea din panouri sau din rețea, poate fi măsurată cu un astfel de culometru. Iarăși foarte important este, cel puțin pentru mine, în cazul invertoarelor hibrid și consumul din rețea. Avem aici o priză cu contor. Invertorul hibrid este legat la rețea prin intermediul acestei prize cu contor. Avem un consum de 3,2-3,3W din rețea, atâta timp cât, bineînțeles, invertorul nu încarcă bateriile din rețea. Un consum foarte bun, foarte bun. Iar în afară de consumul din baterii și din rețea, ne interesează și performanța chargerului MPPT al invertorului. Astăzi am încărcat bateriile folosind un string de panouri fotovoltaice cu tensiunea în circuit deschis de 420 de volți. Invertorul suportă până la 500 de volți în circuit deschis. Am putut măsura performanța acestui invertor hibrid prin comparație cu performanța unui invertor on-grid, pe care folosesc de obicei acest string de panouri. Unul dintre cele mai bune invertoare on-grid, fabricat de Power One, e modelul de la Aurora, trifazat de 10,5 kW. Și practic pe invertorul hibrid de la ECG Solax am obținut puterea de încărcare în rețea arătată de invertorul on-grid, mai puțin pierderile de convertire a acestei puteri electrice pentru încărcarea în baterii. Deci o performanță MPPT foarte bună. În partea de sus a invertorului vedem și această lumină roșie, care semnalizează faptul că invertorul funcționează în prezent luând curent din baterii. În timpul zilei, când se încarcă din panouri, se transformă într-o lumină violet, iar dacă încărcarea bateriilor are loc din rețea, se transformă într-o lumină albastră. Este un invertor pe 24 de volți cu această putere de 4,2 kW, are două ieșiri.
de curent alternativ, o ieșire principală și o ieșire secundară. Ieșirea secundară este pentru consumatorii critici, atunci când bateriile ating un nivel scăzut. Ieșirea principală este suspendată și numai pe ieșirea secundară sunt susținuți consumatorii. Sunt multe invertoare de generație nouă care fac acest lucru. Pentru aceia dintre dumneavoastră care doresc să cumpere acest invertor la un preț special, voi lăsa în descrierea videoului și un cod de reducere pe care îl puteți folosi atunci când achiziționați invertorul online. Ce aș vrea să mai subliniez este faptul că, odată cu încărcarea completă a celor 8 celule, am măsurat și voltajul individual, am descoperit că între cea mai scăzută și cea mai ridicată ca și voltaj celulă este o diferență doar de 5 mV, ceea ce este foarte bine, e o diferență foarte mică. Trebuie să țineți cont și de faptul că nu am folosit un BMS la încărcare. Ulterior voi instala și un BMS pe acest banc de baterii, dar doar pentru partea de încărcare și pentru a vedea dacă a fost eficient acel proces de bottom balance. Am vrut să fac încărcarea fără BMS-ul, deci doar 5 mV diferență între celule. Ulterior voi realiza și o descărcare completă a bancului de baterii și voi face o nouă măsurătoare a voltajului individual a celulelor. Deci voi reveni cu un alt video. Mulțumesc pentru atenție și rămâneți pe recepție.